prezentat și cererea domnului Florescu Florin Cătălin, care în ședința trecută... Doamna primar, vă rog frumos, lăsați-vă doamna secretar să citească chestiile astea. Este... Datoria doamnei secretar. Nu. Deci, eu sunt primar al Comunei Șendren și da, nu scrie nicăieri, da? Domnul Florescu... Cum rezolvăm problema cu incitarea la ilegalitate pe care le propuneți? Ne aduceți pentru astăzi un alt model de hotărâri de Consiliul Local în care apare o specificație în plus față de ceea ce am discutat ieri în cadrul comisiilor de specialitate. Se repetă problema care s-a mai întâmplat acum 2 ani vis-a-vis de când cetățenii au hotărât ceva vis-a-vis de inițiativa Vrem gaze în Șendreni, iar dumneavoastră ați propus altceva. Ieri, în ședința de Consiliu, în ședința de Comisie, nu a apărut în niciun document specificația că aceste hotărâri de Consiliu vor intra în vigoare după adoptarea bugetelor de stat. Vis-a-vis de documentul pe care ne-l propuneți astăzi. Vă rog foarte mult să vă hotărâți și să respectați legea atunci când ne propuneți documente la mapă. Domnul Ștefanache, dar s-a discutat în ședința Comisiei de Specialitate cum aveam cum să cumpărăm aceste locuințe decât după buget. Dar nu puteți să veniți cu un alt tip de hotărâre decât cel care l-am discutat ieri. Nu, doamnă, pentru că ce am discutat ieri nu exista această specificație. Ce anume nu exista? Specificația după aprobarea acestuia, după aprobarea bugetului. Achiziționarea să se facă în anul 2021. Da, vă rog, mai departe. În referatul de aprobare. Lucrări ce vor fi prevăzute și pe anul după aprobarea acestuia. Asta nu era ieri trecută nicăieri, pentru că ne puneți în situația să ne dăm acord de principiu pe o hotărâre, pe un buget care nu există, ceea ce este ilegal, stimată doamnă. Dar dacă considerați că nu este ilegal, vă spun că nu este etic și nu este moral. Nu ne puneți în situația să ne punem satul în cap numai din tertipuri din hârtii pe care ne le fluturați pe sub nas și pe care ne le băgați de fiecare dată a doua zi la mapă. Lăsați-ne să luăm decizii pe documentația care ne-o prezentați conform legii cu 5 zile înainte și pe cea pe care o dezbatem în ședințele de Consiliu. La fel ați făcut și cu inițiativa cetățenească, când ați propus altceva decât ceea ce au hotărât cetățenii. În momentul de față ne pune să adoptăm altceva decât ceea ce am discutat ieri, pentru că vi se pare dumneavoastră legal să veniți să modificați niște documente. Nu s-au modificat și calmați-vă. Nu s-au modificat, s-au adăugat. Calmați-vă, domnul Ștefanache. Calmați-vă dumneavoastră, stimată doamnă, când ne incitați să comitem ilegalități și când denaturați adevărul în fața cetățenilor Comunei Șendreni. Nu eu mă ocup cu așa ceva. Deci revenim la ședință. Dar cine se ocupă cu așa ceva, doamnă? Cine a îndrăznit să modifice formatul documentului asupra căruia am discutat ieri? Domnul președinte, ne întoarcem la ședință? Da, doamnă. Domnul Florescu, vă rog să vă expuneți dorința așa cum ați prezentat-o și în... Am făcut demersuri pentru achiziționarea unui teren, o suprafață aproximativ de 150 de metri pătrați. În urma măsurătorilor cadastrare pentru dreptarea terenului făcute de domnul de la cadastru, a ieșit un rezultat de 232 de metri aproximativ. Sau este schisa, o aveți fiecare dintre dumneavoastră în față. Ca să poată să facă, să iasă dreptunghiul perfect, partea dreptunghiulară, dinspre câmp. Acum aveți schița. Deci, domnul președinte, dacă sunteți de acord, eu o din nu este construibil? Da, nu este construibil, nu se poate datorită sistemului de VOR. Dacă sunteți de acord să pregătim documentația pentru vânzarea suprafeței de 237 metri pătrați. Are cineva ceva de adăugat? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva? Mulțumim, domnule. Deci, domnul președinte, întoarcem la ordinea de zi, da? Proiect de hotărâre privind modificarea componenței Comisiei de Specialitate numărul 1 din cadrul Consiliului Local al Comunei Șendreni pentru programe de dezvoltare economico-socială, buget, finanțe, administrarea domeniului public și privat al Comunei, agricultură, gospodărie comunală, protecția mediului, servicii și comerț și a componenței Comisiei de Specialitate numărul 2 pentru învățământ, sănătate, cultură, protecție socială, activități sportive și de agrement.
Având în vedere cererea doamnei Nistor Carmen Andreea, consilier local în cadrul Consiliului Local Șendren, formațiunea politică ALDE și membru al Comisiei de Specialitate numărul 1 pentru programe de dezvoltare economico-socială, buget, finanțe, administrarea domeniului public și privat al comunei, agricultură, gospodărie comunală, protecția mediului, servicii și comerț, prin care solicită schimbul cu domnul Marcu Marius, consilier local în cadrul Consiliului Local Șendren, formațiune politică ALDE, în cadrul Comisiei de Specialitate numărul 2 pentru învățământ, sănătate, cultură, protecție socială, activități sportive și de agrement, având în vedere informarea domnului Marcu Marius, consilier local din cadrul Comisiei de Specialitate numărul 2, prin care comunică că este de acord cu schimbul cu doamna Nistor Carmen Andreea, în cadrul Comisiei de Specialitate numărul 1, propun Consiliul Local Comunei Șendren modificarea componenței nominale a Comisiei de Specialitate numărul 1 și a Comisiei de Specialitate numărul 2, respectiv înlocuirea în cadrul Comisiei numărul 1 a doamnei Nistor Carmen Andreea cu domnul Marcu Marius și înlocuirea în cadrul Comisiei numărul 2 a domnului Marcu Marius cu doamna Nistor Carmen Andreea. Ca urmare a modificărilor aduse, Comisia de Specialitate numărul 1 și 2 vor avea următoarea componență. Comisia de Specialitate numărul 1, domnul Ștefanache Gheorghe, domnul Marcu Marius, domnul Lazar Ionel Valentin, domnul Căpătan Gheorghe, domnul Crăitoru Dantoni, domnul Ghețu Ștefan și domnul Lungu Sândel. Comisia numărul 2, domnul Cârciu Vasile, doamna Nistor Carmen Andreea, doamna Grigoriu Nicoleta, doamna Tudor Mihaela și Munteanu Gheorea. Vă rog să citiți documentul exact în maniera în care l-aveți prezentat acolo, inclusiv funcțiile membrilor comisiei. Ce să vă citesc, domnul? Să citiți inclusiv funcțiile membrilor comisiei, pentru că n-ați citit complet. N-ați dat informația completă, doamna primar. Să vă citesc funcțiile. Da, vreau să aud că sunt președinte, vreau să aud toate funcțiile celor care... Adică, altfel spus, prezentați materialul în formula completă, nu material trunchiat. Deci, la Comisia numărul 1, domnul Ștefanache Gheorghe din USR Plus, președinte, domnul Marcu Marius, formațiunea politică ALDE, secretar, domnul Lazar Ionel Valentin, PNL, membru, domnul Căpătan, PPU, membru, domnul Croitoru, PNL, membru, domnul Ghețu, PSD, membru, domnul Lungu Sândel, PSD, membru, la Comisia numărul 2, Cârciu Vasile, PNL, președinte, Nistor Carmen Andreea, ALDE, secretar, Grigoriu Nicoleta, PSD, membru, Tudor Mihaela, PSD, membru și Munteanu Viorel, PMP, membru. Vă mulțumesc. Are cineva ceva de adăugat? Atunci supunem la vot. Cine este pentru? Raportul comisiei. Comisii de specialitate? Raport. Da. Considerăm că domnul Marcu Marius poate să facă parte din Comisia 1 și fără să schimbi locul de la Comisia 2. E fără drept de vot, dar nu e nicio problemă. Domnul Rogor, conform prevederilor legale, respectiv articolul 124 din Codul Administrativ, componența nominală a comisiilor de specialitate se face cu respectarea configurației politice și cu opțiunea în funcție de opțiunea acestora. Deci nu este încălcată nicio prevedere legală. Mulțumesc. Am zis că domnul Marcu Marius poate să fie și la Comisia 1 fără drept de vot. Vă rog să spuneți. Cine este pentru? Deci 9 voturi pentru. Ați notat, doamna secretar? Da, 9 voturi pentru. Cine se abține? Abțineri? Sau? Abțineri. Abțineri. Pot să merg mai departe, da? Următorul proiect de hotărâre privind aprobarea decontării din bugetul local al Comunei Șendren a cheltuielii de transport efectuat de cadre didactice pe luna ianuarie anului 2021. Având în vedere referatul numărul 173 din 4/2/2021 al școlii gimnaziale Șendren, prin care solicită decontarea din bugetul local al Comunei Șendren a sumei totale de 943 lei, reprezentând cheltuielile de transport efectuate de cadre didactice pe luna ianuarie anului 2021, de la școala gimnazială Șendren, școlile primare din satele Mobileni și Șerbești Vechi, grădinițele din cele 3 sate Șendren, Mobileni și Șerbești Vechi, luând în considerare și prevedere ordinul numărul 2 din 17/2/2011 a Ministerului Educației de aprobarea instrucțiilor privind decontarea navetei cadre didactice, potrivit cărora Consiliul de Administrație al Unității de Învățământ propune luna spre aprobare Consiliul Local drepturile băniște aferente personal didactic care solicită cheltuieli de plasare, propun Consiliul Local al Comunei Șendren decontarea sumei totale de 943 lei din bugetul local al Comunei Șendren, reprezentând cheltuieli de transport efectuat de cadre didactice pe luna ianuarie anului 2021. Comisiile. Comisia 2 aviz pozitiv. Comisia 1 a dispoziție. Supunem la vot. Cine este pentru? Mergem mai departe. Proiectul de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitație publică a imobilului cabinet medical situat în satul Mobilen, strada principală numărul 9A,
Comuna Șendreni, cu destinația de cabinet medical veterinar. Având în vedere cererea înregistrată sub numărul 1094 din 25 ianuarie 2021 a domnului Dumitrașcu Fondel în calitate de medic veterinar și administratorul unic al SC Dumitrașcu Medical SRL cu domeniul de activitate cod KL 7500 activități veterinare, prin care solicităm un spațiu adecvat pentru desfășurarea activității sanitare veterinare pe raza Comunei Șendreni, precizăm că la data de 26/11/2019, SC Dumitrașcu Medical SRL a încheiat cu Direcția Sanitar Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor Galați acordul cadru numărul 33.071 de servicii de supraveghere, prevenire, control și eradicare a bolilor la animale, a celor transmisibile de la animale la om, protecția animalelor și protecția mediului de identificare și registrare a bovinilor, suinilor, ovinilor, caprinilor și evideilor la circumscripția sanitară veterinară Galați Șendreni, luând în considerare și necesitatea desfășurării activității sanitare veterinare pe raza Comunei Șendreni, având în vedere și faptul că în domeniul public al Comunei Șendreni deținem imobilul cabinet medical situat în satul Mobilen, strada principală numărul 9A, identificat din punct de vedere cadastral în Terlaua 4, parcela 47, cod C2, cu suprafața construită de 79 metri pătrați, înscris în Cartea Funciară numărul 103.122, cu număr cadastral 103.122 C3. În acest imobil nu se mai desfășoară nicio activitate de la data de 1/1/2018 și poate fi închiriat cu destinația de cabinet medical veterinar. În acest sens, propun Consiliul Local al Comunei Șendreni următoarele. Aprobarea închirierii prin licitație publică a imobilului cabinet medical situat în satul Mobilen, strada principală numărul 9A, Comuna Șendreni, cu destinația de cabinet medical veterinar. Imobilul are forma și dimensiunile conform planului de amplasament și delimitarea imobilului, prevăzut în anexa numărul 1 la proiectul de hotărâre. Imobilul are datele de identificare și valoarea de inventar conform fișei de identificare prevăzută în anexa numărul 2 la proiectul de hotărâre. 2. Aprobarea documentației de atribuire privind închirierea prin licitație publică a imobilului cabinet medical cu destinația de cabinet medical veterinar, în forma și conținutul prevăzut în anexa numărul 3 la proiectul de hotărâre, care cuprinde caietul de sarcini, fișa de date a procedurii, contractul cadru de închiriere, formularele și modelele de documente. Aprobarea taxei de 30 de lei reprezentând prețul de obținere a documentației de atribuire pentru închirierea prin licitație publică a imobilului cabinet medical cu destinația de cabinet medical veterinar, stabilirea prețului minim de începere a licitației, respectiv 125 de lei pe lună. Prețul de închiriere este dedus conform evidențelor din cadrul compartimentului contabilitate, taxe și impozite al Primăriei Comunei Șendreni. Stabilirea garanției de participare la licitația publică la nivelul contravalorii a 2 chirii, respectiv 250 lei. Stabilirea duratei închirierii la 3 ani de la data semnării contractului de închiriere, cu posibilitatea prelungirii la cererea locatorului și cu acordul locatorului prin act adițional. Desemnarea a 2 reprezentanți ai Consiliului Local al Comunei Șendreni în Comisia de Evaluare a ofertelor pentru închirierea imobilului cabinet medical cu destinația de cabinet medical veterinar. 8. Stabilirea datei licitației publice în ziua de 31 martie 2021, ora 10, la Primăria Comunei Șendreni, cu sediu în satul Șendreni, strada principală numărul 100, Comuna Șendreni. Ca urmare a discuțiilor în cadrul Comisiei de Specialitate, s-a adus un amendament la contractul de închiriere, respectiv la articolul 6, aliniatul 1, litera D, care a fost exclus, respectiv ca proprietarul să mențină bunul în stare corespunzătoare de folosință pe toată durata închirierii, potrivit destinației sale, și să suporte cheltuielile reparații necesare în acest scop. Respectiv, primăria nu trebuie să se ocupe de reparațiile la acest imobil, ci intră în sarcina chiriașului, conform articolului aliniatul 2 la obligațiile chiriașului. Având în vedere ceea ce am solicitat și în referatul de aprobare cu privire la Comisia de licitație, cu acordul dumneavoastră, dacă îmi permite să fac prima propunere, legat de domnul Căpătan să fie în Comisia de licitație a acestui imobil. Alte propuneri? Aici. Domnul, spuneți. Propun pe domnul Nelu Rogos. A doua propunere. O propun pe colega noastră, doamna Grigori Nicoleta. Mai sunt propuneri? Dacă nu mai sunt, comisiile ce au hotărât? Comisia de specialitate Moruna a dat la dispoziție. La dispozitiv și Comisia numărul 3. Deci avem nevoie de două propuneri? Da, de două propuneri. Avem 3. Haideți să spunem la vot fiecare propunere. Deci propunerea pentru domnul Căpătan, da? Cine este pentru?
propunerea pentru domnul Rogoz. Cine este pentru? Acum o propunere pentru doamna Grigoriu. Cine este pentru? Care este Rezultatul votului ar fi 9 voturi pentru domnul Căpătan, 6 pentru domnul Rogoz și 8 pentru domnul Grigoriu. Două persoane. Deci va rămâne domnul Căpătan și doamna Grigoriu. Sunteți de acord, da? Păi, să ai cum acolo. Da? Da, da. Domnul președinte, dacă nu mai sunt discuții, spuneți la vot Supunem la vot, da? proiectul. Cine este pentru? Domnul președinte, permiteți să mă adresez, doamne secretar. Doamna secretar, la votul anterior, cu schimbul de membri în cadrul comisiei, Da. spuneți-vă dacă este legal ca persoanele care sunt direct asupra cărora vizează propunerea să se poate exprima ca și vot. Din punctul meu de vedere, nu am găsit, nu știu nicio... Dar când ați constituit comisiile de specialitate la început, în prima ședință, nu au votat și persoanele Care respective? s-a votat pe Deci nu este... Atunci nu am avut de-a face cu hotărârile de Consiliul Local, doamnă. Atunci La am avut o comisiile- constituire. La comisiile de specialitate, cum n-ați Da, avut? am avut Ați o avut hotărâre de Consiliu. constituire nominală. Eu întreb pe doamna secretar, deci este legal ca persoanele care asupra cărora se răsfrânge efectul hotărârii de Consiliul Local să se exercite dreptul de vot, da? Domnul Ștefanache, dacă la Doamna funcția de primar, vă rog mult de viceprimar tot, am întrebat pe doamna participă- secretar, dumneavoastră nu asigurați legalitatea desfășurării acestei ședințe. Haideți să ne înțelegem odată care ne sunt rosturile funcționale. Dacă vreți să le faceți pe toate, ne ducem acasă. Am cerut permisiunea domnului președinte să mă adresez reprezentantului cel în măsură să ne asigure. Ați ieșit din zona asta de secretariat, doamna primar. Deci, din punctul meu de vedere, nu cred că există, la o primă vedere, până acum nu m-am gândit la lucrul ăsta, drept dovadă că nici nu am crezut că este vreo problemă. O să studiez în caz de va fi ceva, o să vă Ok, comunic. vă mulțumesc. Atâta era răspuns, era simplu. Mulțumim, mergem mai departe, da? Următorul proiect de hotărâre privind atestarea apartenenței la domeniul public al Comunei Șendreni a unor suprafețe de teren din Travilanul satului Șendreni, satului Mobileni și satului Șerbești Vechi, Comuna Șendreni. Având în vedere faptul că din Travilanul satului Șendreni, satului Mobileni și satul Șerbești Vechi există suprafețe de teren care nu sunt atestate la domeniul public al Comunei Șendreni și care au categoria de folosință de drum, luând în considerare și faptul că pentru aceste suprafețe de teren nu deținem acte de proprietate și sunt identificate după cum urmează. În Șendreni, suprafața de 6860, Tarlaua 0, parcela 274 pe 1, categoria de folosință drum, respectiv strada Stadionului. În Șendreni, 1305 metri pătrați, respectiv în Tarlaua 64, parcela 394 pe 1 pe 98, categoria drum, respectiv strada Constructorului. În Movileni, suprafața 9970 metri pătrați, Tarlaua 0, parcela 255, categoria drum, respectiv strada Combinatului. În Șerbești Vechi, 3197 metri pătrați, Tarlaua 0, parcela 477 per 3, categoria de folosință drum, strada Eternității. Tot în Șerbești Vechi, aceeași stradă, strada Eternității, care este împărțită datorită pârâului în două, cu suprafața 3848, Tarlaua 0, parcela 480 per 2, categoria de folosință drum. Și așa cum am discutat și în comisii de specialitate, este vorba de drumul din Tarlaua 64, parcela 390 pe 1, cu suprafața de 3370. Drumul este la nord de Tarlaua 64, drumul pe care se va realiza magistrala de gaz metan, care va pleca de la stația de reglare și presiune măsurare către strada Mori. Având în vedere adresa numărul 8040 din 19 a 12 2012, a instituției prefectului Galați, prin care comunică că nu se mai emite ordinul prefectului pentru atribuirea în proprietate în domeniul public sau privat a suprafeței de teren a localităților. Suprafețele de teren sus menționate nu fac parte din rezerva anexă numărul 1 la legea 165 pe 2013, conform declarației numărul 1934 din 9/2/2021 a membrilor Comisiei Locale de aplicare a legilor fondului funciar.
Suprafețe de teren atestate la domeniul public au forma, dimensiunile și vecinii indicați în planul de amplasament și delimitarea imobilului care constituie anexa numărul 2 și fac parte integrantă din prezenta expunere. Suprafețe de teren prevăzute în tabelul sus menționat vor fi intabulate în cartea funciară a localității Șendreni, conform prevederilor legale. În acest sens, propun Consiliul Local al Comunei Șendreni atestarea apartenenței la domeniul public al Comunei Șendreni a suprafețelor de teren identificate în intravilanul satului Șendreni, satului Mobileni, satul Șerbești Vei, Comuna Șendreni și cuprinse în tabelul sus menționat. Comisiile. Comisia de specialitate numărul 1 a dat dispozitiv. Supunem la vot. Cine este pentru? Mergem mai departe. Următorul proiect de hotărâre privind atestarea apartenenței la domeniul privat al Comunei Șendreni a suprafeței de teren de 866 metri pătrați. Având în vedere faptul că intravilanul satului Șendreni, Comuna Șendreni, există suprafață de teren de 866 metri pătrați care nu este atestată la domeniul privat al Comunei Șendreni, luând în considerare și faptul că pentru această suprafață de teren nu deținem acte de proprietate și este identificată după cum urmează. La Șendreni, suprafață de 866 metri pătrați, Tarlaua 56, parcela 312, categoria de folosință pășune, având în vedere adresa numărul 8040 din 19/12/2012 a instituției prefectului, prin care comunică că nu se mai emite ordinul prefectului pentru atribuirea în proprietate în domeniul public sau privat a suprafeței de teren a localităților. Suprafața de teren nu face parte din rezerva anexa 1 la legea numărul 165/2013, conform declarației înregistrate la numărul 2080 din 11/2/2021 a membrilor Comisiei Locale de Aplicare a Legilor Fondului Funciar a Comunei Șendreni. Suprafața de teren atestată la domeniul privat are forma, dimensiune și vecinii indicați în planul de amplasament și delimitarea imobilor, care constituie anexa numărul 2 și face parte integrantă din prezenta expunere. Suprafața de teren prevăzută în tabel va fi intabulată în cartea funciară a localității Șendreni conform prevederilor legale. În acest sens, propun Consiliul Local al Comunei Șendreni atestarea apartenenței la domeniul privat al Comunei Șendreni a suprafeței de teren identificate în intravilanul satului Șendreni, Tarlaua 56, parcela 312. Comisiile. Comisia de specialitate numărul 1 a dat dispozitiv. Atunci supunem la vot. Cine este pentru? Mergem mai departe. Proiectul de hotărâre privind aprobarea trecerii unor suprafețe de teren din domeniul public în domeniul privat al Comunei Șendreni. Având în vedere extrasele de carte funciare numărul 105.786 a localității Șendreni, din care rezultă că suprafața de teren de 48.616 metri pătrați este în domeniul public al Comunei Șendreni, numărul 105.785 a localității Șendreni, din care rezultă că suprafața de teren de 2.102 metri pătrați este în domeniul public al Comunei Șendreni, numărul 103.374 a localității Șendreni, din care rezultă că suprafața de teren de 2.184 metri pătrați este în domeniul public al Comunei Șendreni, luând în considerare că aceste suprafețe de teren sunt propuse pentru a fi concesionate prin licitație publică cu destinația de activități și prestări servicii pentru firme private, având în vedere și prevederea articolul 13 din legea 50/1991 privind autorizarea executării lucrărilor de construcții republicate, potrivit cărora terenurile aparținând domeniului privat al statului sau unităților administrativ-teritoriale destinate construire pot fi vândute, concesionate ori închiriate prin licitație publică potrivit legii, în condițiile respectării prevederilor documentației de urbanism și de amenajare a teritoriului aprobate potrivit legii, în vederea realizării de către titular a construcției, terenurile aparținând domeniul public al statului sau unităților administrativ-teritoriale se pot concesiona numai în vederea realizării de construcții sau de obiective de uz și sau de interes public, cu respectarea documentației de urbanism aprobate potrivit legii. Ca urmare, rezultă că aceste suprafețe de teren, pentru a face obiectul licitației publice sus menționate, trebuie să facă parte din domeniul privat al Comunei Șendreni. În acest sens, propun Consiliul Local al Comunei Șendreni aprobarea trecerii din domeniul public în domeniul privat al Comunei Șendreni următoare suprafețe de teren. 48.616 metri pătrați la Șendreni, intravilan Tarlaua 60, parcela 306/1/1/6, lot 1, cu categoria de folosință arabil. 2102 metri pătrați la Șendreni, intravilan, în Tarlaua 60, parcela 326/1/1/8, lot 1, categoria curs construcții. Și 2184 la Șendreni, intravilan, Tarlaua 60, parcela 326/1/1/8, lotul 3, categoria curs construcții. Comisiile. Comisia de specialitate numărul 1 a dat dispozitiv. Supunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea trecerii unor suprafețe de teren din domeniul privat în domeniul public al Comunei Șendreni, având în vedere extrasele de carte funciară numărul 102.401 a localității Șendreni, din care rezultă că suprafața de teren de 3.461 metri pătrați este în domeniul privat al Comunei Șendreni,
numărul 103-195 al localității Șendreni, din care rezultă suprafață teren de 1452 metri pătrați este în domeniul privat al Comunei Șendreni, luând în considerare că aceste suprafețe de teren au fost donate de persoanele fizice în patrimoniul Comunei Șendreni cu destinația de drum pentru realizarea de utilități publice și au fost cuprinse și în nomenclatorul stradal al Comunei Șendreni, respectiv drumul cu suprafața de teren de 3461 metri pătrați este strada Avram Iancu din satul Șendreni, drumul cu suprafața de teren de 1452 metri pătrați este strada Independenței din satul Șendreni, având în vedere și faptul că pe aceste străzi sunt necesare realizarea de rețele de utilitate publică, energie electrică, gaze naturale, luând în considerare și prevederile legale în vigoare, potrivit cărora se pot realiza lucrări de utilitate publică cu fonduri de la bugetul local doar pe domeniul public al unităților administrativ-teritoriale. În acest sens, propun Consiliul Local al Comunei Șendreni aprobarea trecerii din domeniul privat în domeniul public al Comunei Șendreni a următoarelor suprafețe de teren. Suprafață de 3461 metri pătrați în Șendreni, intrabilant, la 95, parcela 532/3, lotul 1/35, categoria de folosință în domeniul privat arabil și în domeniul public drum, număr carte funciară 102-401 și 1452 metri pătrați în Șendreni, identificarea în intravilant, la 95, parcela 532/21, lot 3/5/3/1/2/2, categoria în domeniul privat arabil, categoria în domeniul public drum, categoria 103, cartea funciară 103-195. Comisiile? Comisia de Specialitate numărul 1 a dispozitiv. Supunem la vot. Cine este pentru? Da. Mergem mai departe. Mai departe, la proiectul de hotărâre privind necesitatea realizării lucrărilor de extindere a rețelei de distribuție a energiei electrice pe strada Avram Iancu din satul Șendreni, o să-i dăm cuvântul inițiatorului, domnul Lungu Sândel. Privind referatul de aprobare la proiectul de hotărâre privind necesitatea realizării lucrărilor de extindere a rețelei de distribuție a energiei electrice pe strada Avram Iancu din satul Șendreni, Comuna Șendreni, având în vedere solicitările proprietarilor de pe strada Avram Iancu din satul Șendreni privind realizarea lucrărilor de extindere a rețelei de distribuție a energiei electrice pentru racordarea locuințelor respectiv, înștiințarea înregistrată sub numărul 2004 din 10/2/2021 la Primăria Comunei Șendreni, precizăm că strada Avram Iancu, respectiv drumul în suprafață totală de 3461 de metri pătrați, identificată în satul Șendreni, Tarlaua 95, parcela 532/3, lotul 1/35, a fost în proprietatea persoanelor fizice care au donat cotele părți de proprietate în domeniul public al Comunei Șendreni pentru racordarea locuințelor la utilități publice, așa cum rezultă din cartea funciară a drumului 102/401. În prezent, pe strada Avram Iancu, există un număr total de 10 locuințe construite cu respectarea prevederilor legale și pentru care se plătesc taxe și impozite la bugetul local al Comunei Șendreni, dar care din anul 2021, nu au posibilitatea să se racordeze la energie electrică, deoarece pe această stradă nu există rețea de distribuție a energiei electrice. Situația nominală a persoanelor care dețin locuințe pe strada Avram Iancu și care necesită racordarea la energie electrică este următoarea: domnul Boghian Stan, domnul Buriană Paul, domnul Lungu Sândel, domnul Cardon Alexandru, domnul Tace Adrian, domnul Stănilă Marius, domnul Șerbul Alexandru Adrian, domnul Gane Adrian, domnul Maftei Adrian, domnul Ungureanu Niță. Luând în considerare și prevederile legale în vigoare cu privire la asigurarea dreptului ca locuințele să fie racordate la rețeaua locală de distribuție a energiei electrice, propun Consiliului Local al Comunei Șendreni aprobarea proiectului de hotărâre privind necesitatea realizării lucrărilor de extindere a rețelei de distribuție a energiei electrice în anul 2021 pe strada Avram Iancu, sat Șendreni, Comuna Șendreni. Vreau să menționez, doamna primar, că există, cum ați văzut, și o petiție a acestor cetățeni care în Comisia de Specialitate aș vrea totuși să dau o citire și acestei petiții. Spre știință doamnei primar al Comunei Șendreni, Burlacu Zanfira, subsemnații mai jos enumerați locuitori ai străzii Avram Iancu din Comuna Șendreni, sat Șendreni, vă rugăm să solicitați operatorului de distribuție concesionare electrică a Muntenia Nord de extinderea rețelei electrice pe strada Avram Iancu. Prezenta cerere se bazează pe metodologia pentru evaluarea condițiilor de finanțare a investițiilor pentru electrificarea localităților, ori pentru extinderea rețelelor de distribuție a energiei electrice,
din 28/2/2019, aprobată de ANRE numărul 36 din 2019 și pe legea numărul 123 din 2012 a energiei electrice și a gazelor naturale. Prin prezenta cerere vă prezentăm acordul nostru pentru dreptul de servitute și uz asupra terenului afectat de realizarea lucrărilor. Și există semnăturile locuitorilor de pe această stradă. Comisia de specialitate. Da, dacă îmi permiteți, domnul președinte. Și în acest caz susțin cu toată responsabilitatea proiectul de hotărâre. Este ultima stradă care nu are efectiv ultima stradă în domeniul public al comunei. Precizez, mai sunt câteva străzi în domeniul privat în care proprietarii încă nu au donat către în patrimoniul comunei cotele indivize din drumuri. Deci această stradă este ultima stradă care de atâția ani nu are extinderea la rețeaua de energie electrică. Sper că veți înțelege de asemenea și necesitatea acestei investiții. Mulțumesc. O să-i dau cuvântul colegei cu acordul noastră în calitate compartiment de specialitate. Bună ziua! Așa cum a afirmat și domnul consilier Lungu, în urma solicitării cetățenilor după strada Avram Iancu și conform raportului de specialitate pe care și dumneavoastră îl aveți la mapă, având în vedere faptul că la momentul acesta strada este cedată și aparține domeniului public al Comunei Șendreni, conform prevederilor articolul 129 alineatul 2 litera 2 din Ordonanța de Urgență 57 pe 2019 privind codul administrativ, Consiliul Local administrează domeniul public și privat al localității, ținând cont de metodologia pe care a specificat-o și domnul Lungu Sândel, Ordinul 36 pe 2019, există o procedură pentru efectuarea acestor extinderi de rețele în comunități. Procedura este de lungă durată și tocmai de aceea ne aflăm astăzi cu acest proiect de hotărâre privind necesitatea aprobării acestei investiții. Solicitarea dumnealor este pentru extindere de rețea. Asta urmează să facem și noi, adresându-ne conform legislației în vigoare Electricii S.A. Procedura este de durată. De la data depunerii cererii și până vom avea un studiu de fezabilitate întocmit de către cei de la Electrica, durează 90 de zile. 60 de zile întocmirea studiului de fezabilitate și încă 30 de zile până dumnealor ne confirmă ne transmit acest studiu de fezabilitate și ne confirmă soluția pe care dumnealor au găsit-o și care este valoarea acestei investiții. Ținând cont că toată procedura, conform experienței anilor trecuți, este de durată, ne aflăm astăzi aici să avem un vot al dumneavoastră de principiu pentru această viitoare investiție. Cererea pe care trebuie să o depunem nu are în spate o hotărâre de Consiliu Local, dar avem nevoie de acordul nostru de principiu pentru dreptul de uz și servitute asupra terenului și pentru cofinanțarea lucrărilor. Cofinanțare viitoare a lucrărilor, având în vedere că, da, la momentul ăsta sau după identificarea surselor de finanțare din bugetul local, am trecut în raportul de specialitate și o sumă pe care am dedus-o prin analogie cu o stradă, am trecut acolo prin analogie cu strada Speranței. Strada Avram Iancu are o suprafață de 3461 de metri pătrați, iar strada Speranței a avut 4481 de metri pătrați, iar în urma studiului de fezabilitate, conform devizului din studiul de fezabilitate, valoarea totală a investiției a fost de 262.361 de lei. Sunt niște indicatori care rezultă tot din studiul de fezabilitate, indicatori de performanță, care dau și o eficiență, iar valoarea totală a investiției rămasă în urma eficienței a fost de 219.000. Această lucrare se scoate la licitație și acolo este de durată, a fost scoasă la licitație. Valoarea finală la data recepției finale a fost de 202.000, din care, conform contractului de cofinanțare 15.457 din 31 ianuarie 2020, Societatea Electrica a cofinanțat această investiție de 202.000 cu 102.000 lei. Noi am suportat 100.000 de lei. Asta
dacă ar trebui să... Mai există, conform metodologiei și tot ca o soluție pe care dumnealor, dar la momentul ăsta nu le avem, le intuim din studiul de fezabilitate, această rata rentabilității. Rata rentabilității, dacă ar fi mai mare de 80%, nu ne-ar costa pe noi nimic, ar suporta electrica tot. Dacă este între 0 și 50% sau puțin mai mare, electrica suportă 50% din costuri. Dacă aveți întrebări sau vă răspund. Mai are cineva de adăugat ceva? Spuneți, vă rog. Pentru că s-a pus ieri problema conflictului de interese între domnul Lungu, consilier fiind și inițiator al proiectului de hotărâre. Eu am studiat, din punctul meu de vedere, studiind legea, nu cred că există niciun conflict de interese. Dacă vă pot da citire articolului din codul administrativ și din legea 161 și eventual supuneți la vot dacă domnul Lungu Sândel, dacă sunteți de acord să voteze proiectul de hotărâre sau nu. Dacă îmi permiteți eu să intervin. Conflictul de interese, respectiv acea expresie dacă are un interes patrimonial, domnul Lungu Sândel, prin această inițiativă, prin ceea ce a solicitat, nu a solicitat nimic în patrimoniul dânsului, nu a solicitat niciun avantaj. În această localitate, în decursul anilor, s-au făcut diferite investiții, rețea electrică. Unii dintre dumneavoastră ați avut șansa să aveți și asfalt. Nu cred că, acum nu pot supărați domnul Căpătan, că vă dau exemplu, da? Dumneavoastră când ați votat să fie asfaltată strada pe care stați, va acuza cineva de conflict de interese? Nu. Da? Asta vreau să scot în evidență faptul că colegul nostru nu primește nimic în patrimoniul dânsului, nu are niciun avantaj personal și patrimonial ca urmare a inițierii acestui proiect de hotărâre. Mai are cineva ceva de adăugat? Dacă nu, supunem la vot. Comisiile, da? Comisia numărul 1 la dispozitiv. Comisia 3, până la aprobarea bugetului local, se abține. Supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri? Mergem mai departe. Da. Cu acordul dumneavoastră avem o cerere din partea doamnei doctora Mitraie Maria, cabinet medical individual. Subsemnata doctora Mitraie Maria, reprezentant legal al cabinetului medical individual, vă aduc la cunoștință unele aspecte privind asigurarea încălzirii în clădirea unde desfășoară activitatea cabinetului meu de medicină de familie și un cabinet dentar. Încălzirea clădirii se face în principal prin centrala termică cu lemne, care oferă căldură în acest timp pentru cele două cabinete. Proporția de căldură livrată e de aproximativ 1/3 pentru cabinetul dentar și 2/3 pentru cabinetul de medicină de familie. În acest moment, cabinetul dentar s-a debranșat de la sistemul de încălzire actual, folosind în loc panouri radiante. În curând, satul Șendreni va beneficia de un sistem de distribuție a gazelor naturale, care va permite utilizarea unor centrale termice pe gaz în locul centralelor pe lemne. În acest context, cabinetul medical solicită factorul de deciziei Comunei Șendreni să ia în considerare pentru viitorul apropiat racordarea clădirii în care desfășoară activitatea cele două cabinete la viitorul sistem de distribuție a gazelor naturale în satul Șendreni și propune adaptarea sistemului actual de încălzire la un sistem de încălzire cu două centrale pe gaze. În momentul de față, poate ne puteți ajuta cu înlocuirea 4-5 calorifere, care nu mai sunt funcționale, nu se încălzesc și curg pe la garnituri cu alte calorifere mai mari. Vă mulțumesc! Așa cum s-a discutat și în ședința Comisiei de Specialitate numărul 1, solicitarea doamnei doctor este luată în calcul. Doamne ajută să ajungem la momentul de distribuție a gazelor naturale la fiecare gospodărie, respectiv la fiecare instituție publică și cabinet medical. Iar cu problema cu înlocuirea caloriferelor, de asemenea, va fi luată în calcul cu privire la suma respectivă la proiectul bugetului local pe 2021. Pentru plata reparațiilor, doamna Tudonțeană.
informare care trebuie să o avem. Dacă îi reparăm, doamne, e caloriferă. Deci este cabinetul medical, este în domeniul public al Comunei Șendreni. În contractul de... Da. Vreau să vă spun un lucru. La noi cabinetul este foarte mare, da? Deci unde doamna doctoră ne desfășurăm activitatea, avem cabinet foarte mare care au 4 ferestre, a câte 1,5 m și avem calorifere de 50. Da? Este foarte frig. Da? Am văzut că, mă rog, să reparăm caloriferele doamnei. Să știți că, din punctul meu de vedere, a fost un fel de, nu știu cum să mă exprim, să nu mă exprim greșit sau rău, da? Stăm de 12 ani în frig. V-aș invita într-o dimineață să vedeți că avem 9 grade în cabinet. Ați fost, da? Deci știți despre ce este vorba. Deci noi nu solicităm un lucru care nu este. Avem copii care trebuie vaccinați. Îi dezbrăcăm. Da? Și este frig. Păi nu, dar ați dat așa din cap ca și cum ați spus caloriferele, doamne, reparăm. Dacă era din punctul nostru de vedere, să știți că reparam, dar este domeniul primăriei, nu? Mergem mai departe. Următoarea solicitare către dumneavoastră este a domnului preot Paraschив Stelian, paroh delegat la parohia Șerbești Vechi, Comuna Șendreni, prin care vă roagă să sprijiniți material, oțel, beton și cărămidă pentru continuarea lucrărilor la Biserica Parohială și îngrădirea perimetrului curții bisericii. Vă anexăm un necesar de materiale, oțel, beton fasonat pentru ridicarea pereților bisericii până la cota de plus 4,25 metri. Vă mulțumim anticipat pentru înțelegere și sprijin. Conform devizului efectuat și anexat de domnul preot, prețul total ar fi 27.449 lei cu TVA. De asemenea, așa cum s-a discutat și în ședința Comisiei de Specialitate, va fi luat în calcul și solicitarea dânsului la discuția proiectului de buget pe 2021. Următoarea solicitare este cererea doamnei Necula Elena Ionela, prin care solicită cumpărarea terenului concesionat, respectiv referatul colegii noastre de la compartimentul patrimoniu. Ca urmare a cererii înregistrate sub numărul 853 din 20.1.2021 a numitei Necula Elena Ionela, prin care solicită cumpărarea terenului deținut în concesiune, luând în considerare că terenul suprafață de 700 m2, identificat în tareaua 75, parcela 427/1, lot 85, respectiv pe strada Morii, numărul 55, este în domeniul privat a Comunei Șendreni și deținut în concesiune denumita Necula Elena Ionela, conform actului adițional numărul 2 din 19/5/2020 la contract de concesie numărul 4894 din 28/9/2015, luând în considerare că pe această suprafață de teren este edificată o construcție cu destinație de locuințe care este impusă din punct de vedere fiscal conform rolului unic nominal numărul 4742 înregistrat la compartimentul taxe și impozite. În acest sens, cererea de cumpărare a terenului este justificată și propunem aprobarea întocmirii raport de expertiză valorică pentru vânzarea terenului către concesionar. Pentru conformitate, vă anexăm documentele justificative. Dacă sunteți de acord să pregătim documentația pentru vânzare. Cine este pentru? În aceeași situație, tot pentru cumpărarea terenului deținut în concesiune și cererea domnului Ungurean, doamnei Ungureanu Magdalena Carmen, prin care Magdalena, scuze, Ungureanu Silviu, de-ai făcut cererea Ungureanu Magdalena Carmen, prin care solicită cumpărarea terenului deținut în concesiune. Terenul în suprafață de 879 m2 este identificat în taraua 96, parcela 536/2, lot 166, respectiv pe strada Rozilor, numărul 17, este în domeniul privat al Comunei Șendreni și deținut în concesiune denumiții Ungureanu Silviu și Ungureanu Magdalena Carmen. Pe acest teren este edificată o construcție cu destinație de locuințe care este impusă din punct de vedere fiscal conform rolului unic nominal numărul 615 registrat la compartimentul taxe și impozite. În acest sens, cererea de cumpărare a terenului este justificată și propunem aprobarea întocmirii raport de expertiză valorică pentru vânzarea terenului către concesionar. De asemenea, și la această cerere sunt anexate documentele justificative. Punem la vot. Cine este pentru? Aceeași
același tip de cerere Antonov Liviu Beniamin, prin care solicită cumpărarea terenului deținut în concesiune. Cererea înregistrată sunt numărul 1925 din 9/2/2021, anumit pe Antonov Liviu Beniamin, prin care solicită cumpărarea terenului deținut în concesiune. Luând în considerare că terenul suprafață de 1000 de metri pătrați este identificat în tabela 87 pe 1, parcela 480 pe 1, lotul 49, respectiv pe strada Viilor, numărul 5, este în domeniul privat al Comunei Șendreni și deținut în concesiune denumitul Antonov Liviu Beniamin și Stella, conform contractului de concesiune numărul 4189 din 28/9/2015, luând în considerare că pe această suprafață de teren este edificată o construcție cu destinația de locuințe care este impusă din punct de vedere fiscal conform rolului unic nominal 2287 înregistrat la compartiment taxe și impozite. În acest sens, cererea de cumpărare a terenului este justificată și propunem întocmirea raportului de expertiză valorică pentru vânzarea terenului către concesionar. La vot. Cine este pentru? Împotrivă. Ultima debate. Următoarea este o notă informativă adresată dumneavoastră de către domnul Chiri Castelian în calitate de șef serviciu pentru stații de urgență al Comunei Șendreni. Prin prezentare aduc la cunoștința dumneavoastră situația reală a acestui serviciu la data de 28/12/2020 pentru ca, prin prisma atribuțiilor precizate de Ordonanța 57 pe 2019, Ordinul 75 pe 2019, criteriile de performanță privind constituirea, încadrarea și dotarea serviciilor voluntare și a serviciilor private pentru stații de urgență, aliniatul 2 din legea 307, respectiv articolul 13, articolul 32, aliniatul 4, să hotărâți măsuri urgente de remediere a situației prezente pentru că acest serviciu să poată asigura și îndeplini scopul pentru care legal a fost creat, apărarea vieții, a butului public și sau a celui privat în situații de urgență, incendii și alte calamități sau factori de risc în sectorul de competență stabilit, respectiv Comuna Șendreni. Pentru o mai ușoară înțelegere a situației optime de funcționare a acestui serviciu, voi apela la precizări legislative în acest sens. Astfel, conform articolul 3 din anexa numărul 1 a Ordinului 75 pe 2019, constituirea, încadrarea și dotarea serviciilor voluntare sunt realizate în funcție de numărul de gospodării și sau clădiri de locuit colective, distanța față de structurile de intervenție ale serviciilor profesioniste pentru stații de urgență, tipurile de riscuri identificate în sectorul de competență, destinația, numărul de utilizatori și sau suprafața construcțiilor aferente utilajelor și instalațiilor tehnologice și nivelul riscului de incendiu, asigurarea timpului de răspuns, asigurarea permanentă a intervenției și dotarea cu instalații de stingere a incendiilor, precum și conform articolul 19 alineatul 1 pe următoarele tipuri. Serviciu tip V1 la nivelul unităților administrativ-teritoriale care au în evidență un număr de cel mult 1000 de gospodării și sau clădiri de locuit colective. Serviciile tip V2 la nivelul unităților administrativ-teritoriale care au în evidență un număr cuprins între 1000 și 3000 de gospodării și sau clădiri de locuit colective. Servicii tip V3 la nivelul unităților administrativ-teritoriale care au în evidență un număr de peste 3000 de gospodării sau clădiri de locuit colective. Servicii de tip V2 au obligația să se doteze cu autospeciale de stingere cu apă și spumă, iar servicii de tip V3 cu minimum 2 autospeciale de stingere cu apă și spumă. Serviciile voluntare care dețin una sau mai multe autospeciale de stingere cu apă și spumă, dar nu au obligația dotării cu acestora, se pot constitui ca servicii de tip V2 sau tip V3, indiferent de numărul de gospodării sau clădiri colective din sectorul de competență. Conform articolul 21 alineatul 1 din aceeași anexă numărul 1, prin excepție de la articolul 19, în cazul unităților administrativ-teritoriale amplasate la o distanță mai mică de 20 de km față de localitatea unde funcționează subunități din cadrul serviciilor profesioniste pentru stații de urgență, care au în dotare minim 2 autospeciale de stingere cu apă și spumă, indiferent de numărul de gospodării sau clădiri de locuit colective avute în evidență, consiliile locale au obligația constituirii serviciului voluntar minim de tip V1. După cum se știe chiar și din evenimentele 4 în 3 luni recente, nefericite, ce au avut loc în comuna noastră cu pierderi financiare mari de ordinul 10.000 de euro, serviciu profesionist pentru stații de urgență, pompierii militari, chiar dacă se află la sub 20 de km, 18 km de Șervești Vechi, de localitățile comunei noastre, datorită traficului de pe DN25 sau altor intervenții, timpul de răspuns al acestora este mult peste 20, chiar 35 de minute de la anunțare, timp în care propagarea unui incendiu poate produce pagube foarte mari, sau chiar totale, timpul de intervenție fiind un factor determinant în limitarea sau amplificarea pagubelor. Ca urmare a datelor reale din teren, a specificațiilor legislative permisive, dar mai ales nevoie de a asigura un răspuns rapid în orice situații de urgență la nivelul comunei noastre, este necesară organizarea, încadrarea, dotarea și avizarea serviciului voluntar pentru stații de urgență Șendreni pe categoria de serviciu minim de tip V1 și dotat cu autospecial autovehicul, conform anexei 1, articol 2, litera C, autospeciale de capacitate mică, autospeciale de stingere cu apă și spumă, alcool rezervor de apă este mai mic sau egal cu 2000 de litri. Pentru funcționarea reală a acestui serviciu trebuie asigurate conform precizărilor legislative următoare: personal, echipament de protehnică, tehnică de intervenție, încadrare, echipare, salarizare și indemnizații.
Personalul, minim conform organigramei pentru serviciu de tip V1, conform ordinului 75 pe 2019, presupune cel puțin 7 persoane. Șef serviciu, angajat conform ordinului 75, compartiment pentru prevenire. Compartimentul pentru prevenire se dimensionează cu personal astfel încât să asigure un specialist pentru toate instituțiile publice și operatorii economici din subordinea Consiliului Locale, un specialist la fiecare 500 de gospodării sau clădiri de locuit colective în mediul rural. Personalul compartimentul pentru prevenire poate fi format din membrii echipei specializate și minim 2 echipe specializate și de 6 voluntari. Echipa specializată se constituie pentru stingere incendii, alta pentru avertizare, alarmare, căutare, deblocare, salvare, evacuare, cu atribuții în cazul situațiilor urgente determinate toate tipurile de risc identificate. Echipa specializată se încadrează cu minim 3 persoane, care include și șeful echipei specializate. Notă. În prezent, personalul voluntar din evidența SVSU Șendreni este format în mare parte din personal angajat al Societății Salubrizare Șendreni, ce nu îndeplinește condiția fizică și de sănătate necesară, cât și din acele persoane înscrise pentru completarea necesarului. Ambele categorii nu răspund, nu participă la activitățile din cadrul serviciului din cauza neacordării drepturilor stipulate legal. Solicită implicarea Consiliului Local Șendreni în hotărârea unor facilități pentru atragerea și încadrarea cu personal corespunzător a SVSU Șendreni. Echipament de protecție. Norma obligatorie de dotare cu echipament de protecție a personalului serviciu voluntare pentru situații de urgență este următoarea. Șeful serviciului, costum de protecție, cizme, cască, brâu, mănuși de protecție, membrii echipei specializate, costum de protecție, cizme, cască, brâu, pompier, aparat de respirat cu aer comprimat, mănuși de protecție, membrii echipei de avertizare, alarmare, căutare, deblocare, salvare și evacuare, costum de protecție, bocanj din piele, cască, brâu, aparat și mănuși, necesarul total de echipament din punct de vedere financiar, conform unui stabilit de colegul nostru, unui deviz 22.826,58 lei. Notă. Solicită îndeplinirea atribuției obligației ce revin Consiliul Local Comunei Șendreni pentru asigurarea echipamentului de protecție pentru întregul personal, echipamentul de protecție fiind unul din motive principale fără de care, conform legislației, SVSU Șendreni nu poate obține avizul de înființare și acelui de competență pentru sectorul arondat Toate Șendreni. Tehnica de intervenție. Accesorii. Norma minimă privind dotarea echipamentelor specializate este dotarea echipei specializate de stingere a incendiilor, 6 furtuni tip C, țevi de refulare, un aparat de respirat cu aer comprimat, 3 lanterne, hidrant portativ cu cheie, dotarea echipei specializate de avertizare, alarmare, căutare, deblocare, salvare și evacuare, unelte de deblocare, salvare, targă, vestă reflectorizantă, lanternă, mijloace de avertizare. Necesarul din punct de vedere financiar, 2914 lei. Tehnica auto. Autovehicul, autospecială de capacitate mică de stingere cu apă și spumă, al cărui rezervor de apă este mai mic sau egal cu 2000 de litri, în prezent inexistent. Pentru acoperirea necesității dotării SVSU cu un astfel de autovehicul sunt 3 posibilități. 1. Achiziționarea prin leasing auto a unei speciale noi cu o capacitate de 1800-2000 de litri apă, dotată cu tot ce este necesar intervențiilor potrivit normativelor. Prețul unei astfel de autospeciale fiind de aproximativ 90.000 de euro. 2. Achiziționarea unei autospeciale second hand, one de uz durat, din țară sau din UE și dotarea ei ulterioară cu tot ce este necesar. Prețul unei astfel de autospeciale fiind între 25.000 de euro, 45.000 de euro, la care se adaugă costurile cu dotările necesare. 3. Achiziționarea unui autovehicul second hand din țară sau din UE, cu 4-5 ani vechime, de tipul camionetelor Ford, Iveco, Peugeot, ce au atașate și omologate rezervoare metalice cu capacitate de 1800-2000 litri, folosite pentru transportul lichidelor alimentare. Un astfel de autovehicul având un cost de aproximativ între 15.000 și 16.000 euro. Dotarea acestui autovehicul putându-se face cu materiale existente în cadrul serviciu, precum și prin completarea ulterioară cu altele achiziționate. Notă. Solicit completarea cu tehnica auto de intervenție a SVSU Șendreni, întrucât acest tip de autovehicul este necesar pentru deplasarea în timp optim, maxim 15 minute, conform ordinului 75, până la jumătatea din timpul de deplasare a pompierilor militare a echipei specializate și hotărător pentru asigurarea unei cantități de apă suficientă, limitării stingerii incendiului de orice natură. O auto specială dotată poate interveni și în cazul multor altor situații de urgență provocate de diferiți factori de risc posibil sau existenți pe raza comunei. Încadrarea, echiparea, salarizarea și compensații în bani. Personalul serviciilor voluntare pentru situații de urgență sunt încadrați conform legii 307 pe 2006. Personalul angajat al serviciului de urgență voluntare private se încadrează în condiții de muncă similare personalului serviciului de urgență profesionist, pentru că execută aceleași activități în cadrul intervențiilor prin natura atribuțiilor, indiferent de oră, vreme, anotimp, în weekend, sărbători legale sau religioase.
religioase, posedând aceleași cunoștințe și pregătire, fiind supuși același riscuri și pericole, acționând de cele mai multe ori primii în cazul situației de urgență până la venirea și conlucrarea cu pompierii militari. Condițiile de muncă pentru personalul serviciu de urgență profesioniste, pompierii militari, sunt conform hotărârii de guvern 1294, a hotărârii 40 pe 2019. Personalul militar al Corpului Pompierilor Militari, care îndeplinesc atribuții și activități de intervenție, se încadrează în grupa 1 de muncă. Personalul serviciul voluntar pentru situații de urgență îndeplinesc atribuții și activități de intervenție. Notă: solicită încadrarea corectă privind condițiile de muncă a personalului SVSU, conform legii 317, încadrarea și promovarea personalului plătit din fonduri publice pe funcții, grade sau drepte profesionale se fac potrivit prevederilor din statute sau alte acte normative specifice domeniului de activitate, aprobate prin legi, hotărâri ale Guvernului sau alte acte administrative ale ordonatorului principal de credite. Echiparea, conform legii 307, personalul serviciu de urgență voluntare private au obligația să poarte uniformă, echipament de protecție și însemne distinctive, ale căror descriere, condiții de acordare și folosire stabilesc prin regulamentul elaborat de Ministerul Afacerilor Interne, aprobat prin hotărârea Guvernului 160 pe 2007. Consiliul Local, administrator sau conducătorul instituției asigură gratuit personalul serviciu de urgență voluntare private, uniformă și echipament de protecție adecvate misiunii pe care le îndeplinesc, iar în cazul în care pe timpul intervenției s-au degradat îmbrăcămintea sau alte bunuri personale, îl despăgubește în mod corespunzător. Notă: solicită respectarea obligației legale de a asigura gratuit personalul serviciu de urgență voluntar, uniforma și echipamentul de protecție adecvat activităților misiuni pe care le îndeplinesc. Salarizarea. Conform ordinului 75 pe 2019, funcția de șef serviciu voluntar se încadrează în mod obligatoriu cu personal angajat pe această funcție, iar funcția de conducător autospecial se încadrează cu personal angajat pe această funcție sau cu personal angajat pe alte funcții în cadrul autorității publice locale, care dețin competențe specifice funcției. Încadrarea personalului din funcția de șef SVSU trebuie să facă conform legii 153, în funcție de cunoștințe și experiență, complexitate, judecată și impactul deciziilor, responsabilitate, condiții de muncă, incompatibilități și regimuri speciale, criterii de performanță generală avute în vedere la promovarea în funcție drepte grade profesionale, în funcție de cunoștințe, calitatea, operativitatea și eficiența activităților desfășurate, pregătire, perfecționarea pregătirii profesionale, comunicare, disciplină, rezistență la stres și adaptabilitate, capacitate de asumare responsabilității, integritate și etică profesională. Pentru categorii de personal plătite din fonduri publice care beneficiază de criterii specifice de performanțe reglementate prin statute proprii, se aplică acestea din urmă. Conținutul criteriilor de performanțe specifice domeniul de activitate, precum și procedurile de evaluare, se stabilesc conform reglementărilor aplicabile fiecare categorii de personal. Notă: solicită încadrarea și salarizarea conform legii 153 pe 2017. Compensații în bani. Personalul serviciului voluntar pentru stații de urgență beneficiază conform hotărârii 1579 pe 2005 și printre alte drepturi și de compensații în bani pentru timpul efectiv de lucru prestat la intervenții și în celelalte activități prevăzute în programul serviciu de urgență voluntar. Cuantumul orar al compensației acordate voluntarului se stabilește și se achită de Consiliul Local, diferențiat pe categorii de funcții și nu poate fi mai mic decât cuantumul orar calculat la valoarea salariului lunar minim pe economie. Solicit hotărârea Consiliului Local privind cuantumul orar al compensației în bani pe categorii de funcții pentru personalul serviciului, întrucât este singura posibilitate de a atrage și completa cu personalul SVSU Comune și Andrei. Așa cum am discutat și în Comisia de Specialitate și având în vedere și importanța serviciului voluntar pentru situații de urgență, consider că avem două mari probleme. Una, având în vedere că nu avem nicio autospecială, dar luând în calcul și prețul respectiv, s-a discutat și în comisie, o să revenim asupra chestionării acestei autospeciale în ședința de discutare a proiectului bugetului local pe 2021. Dar ce este foarte important și cu acordul dumneavoastră să putem în ședința următoare să venim cu un proiect de hotărâre prin care să stabilim ca voluntarii care fac parte din acest serviciu, SVSU Șendreni, în cazul în care de la intervenții, de obicei aceste intervenții sunt în afara orelor de program, sâmbătă, duminica, sărbătorile legale, noaptea, să poată fi plătiți. Deci, efectiv pe oră este cuantumul stabilit prin lege și, încă o dată mă repet, cu acordul dumneavoastră să putem să venim cu un proiect de hotărâre să stabilim cuantumul pentru intervenții la membrii voluntari ai SVSU. Mulțumesc!
adăugat? Domnul președinte, vreau să spuneți la vot dacă sunt de acord cu proiectul de hotărâre care va urma în ședința următoare. Deci spunem la vot, da? Pentru stabilirea, proiectul următor, pentru stabilirea cuantumului, efectiv stabilirea legală a cuantumului pentru plata membrilor voluntari din cadrul SVSU. Cine este pentru? Veniți cu proiectul. Votăm proiectul, ne prezentați proiectul. Așa cum venim în fața dumneavoastră cu acele cereri de pregătire a documentației pentru cumpărare sau alte subiecte, este necesar să avem un acord de principiu privind acest quantum, ca să nu avem surpriza să pregătim proiectul și apoi să nu fie aprobat. Asta este singura justificare a solicitării acordului de principiu. Pentru achiziționarea autospeciale o să o luăm în calcul, doamna Mihaela, la buget. În cadrul, da. Punem la vot, da? Cine este pentru? La solicitarea dumneavoastră în ultima ședință, respectiv doamna Grigoriu Nicoleta, a revenit la școală și a solicitat detaliat situația elevilor rămași repetenți. O să o las pe doamna Grigoriu să vă citească răspunsul de la școală. În urma solicitărilor dumneavoastră, privind abandonul școlar și a transferurilor copiilor către alte unități de învățământ, răspunsul de la școală îl aveți și dumneavoastră în față și am primit ca menționare că numărul de elevi identificați ca fiind repetenți se justifică prin indulgența cadrelor didactice în privința remedierii situației școlare a acestora și în procesul de învățământ de la un an la altul. Deși cadrele didactice au colaborat cu familiile elevilor și au realizat consilieri individuale, nu s-a constatat niciun progres școlar. În urma repetării anului școlar, s-a constatat că elevii și părinții au fost mai motivați, aceștia aflându-se într-o situație neplăcută, ceea ce a dus la o conștientizare mai importantă și la o implicare mai activă în procesul de învățare și la o colaborare mai bună cu școala. Astfel, elevii rămași repetenți în decursul anilor și-au îmbunătățit situațiile școlare și la absolvirea clasei a 8 au fost cuprinși în sistemul de învățământ liceal și profesional. Sper că v-ați lămurit în privința acestei situații. Eu nu am nimic de comentat în privința aceasta, pentru că cererea nu a fost făcută de către mine. Dar din tot ceea ce am primit ca răspuns, consider că este necesar, foarte necesar, să avem un psiholog la școală, pentru că nu este doar pentru copii, este și pentru părinți și pentru profesori. Știți foarte bine că nu am solicitat dintr-un anumit motiv datele pentru anii școlari, pentru perioada online. Nu am solicitat datele privind aceste cereri din partea dumneavoastră, deoarece nu este din partea profesorilor o problemă, ci de mai sus, plecat de la guvern. S-au scos teze, s-au scos evaluări de la clasele a 2-a, a 4-a, a 6-a și a 8-a, evaluări prin care profesorii puteau, bineînțeles, să ajungă la o părere despre cum copiii au evoluat în privința învățăturii. Deci, dacă aveți întrebări în privința aceasta, dumneavoastră aveți aici toate datele. Dacă aveți ceva de comentat, de solicitat către școală,
Avem o solicitare către dumneavoastră. SC Arciv AG SRL Galați. În vederea realizării organizării de șantier pentru lucrările din cadrul AT Șendreni aferente contractului de lucrări mai sus menționat, vă solicităm să ne puneți la dispoziție două parcele de teren aflate în proximitatea drumului național DN25 în localitatea Șerbești Vechi. Pentru depozitarea materialelor vor fi utilizate în cadrul investiției menționate mai sus, este necesară o suprafață de 450 de metri pătrați, 30 ori 15 metri, aflată vis-a-vis de biserica în construcție din localitatea Șerbești Vechi, și pentru amplasarea containerelor cu rol de birouri și vestiare, este necesar un teren cu o suprafață de 225 metri pătrați, 15 pe 15, aflat lângă stația de pompare a apă canalului ESA. De asemenea, vă transmitem atașat o schiță cu reprezentarea pozițiilor amplasamentelor celor două zone necesare pentru organizarea de șantier. Cum am discutat și în ședința Comisiei de Specialitate, a început derularea unui al doilea contract privind proiectul de apă și canalizare, bineînțeles în care beneficiar direct este Apă Canal. Avem câteva străzi care vor face obiectul acestor lucrări, străzi care nu au fost cuprinse în prima etapă, respectiv în Șerbești Vechi strada Cireșului, în Mobilen strada Măline și strada Limanului, la Șendreni strada Petru Rareș, Libertății Eroilor, Unirii și Pârâului, colțul Unirii cu Pârâului, strada Socului, strada Margaretei, cu specificarea că strada Margaretei avem termen până la 1 septembrie ca proprietarii care nu au cedat în domeniul public cotele indivize vor trebui să facă lucrul acesta, altfel există riscul ca executantul să nu mai execute rețelele de canalizare și apă pe această stradă, strada Arțarului, strada Turnului, strada Ferma Vechei plus Mobile, strada Crângului, strada Răsăritului, partea de nord, strada Mioriței, strada Gării cu Ceferistului, strada Brutăriei și strada Albinei. Pentru a-și desfășura activitatea au nevoie de două amplasamente conform solicitării. Singurul teren pe care noi puteam să-l punem la dispoziție este între Dene și Calea Ferată la Șerbești Vechi pentru a-și face organizarea de șantier. Mulțumesc! Punem la vot. Cine este pentru? Da. Ultima solicitare este vorba de petiția online pentru un șendren modern de digitalizare a administrației publice. Doamna Ștefania Rusu a înaintat linkul petiția online pentru un șendren modern modernizarea administrației publice, precum și lista de semnături de până acum, număr de 62. Și roagă în numele dânsei și a copetiționarilor să transmită un număr de registrare și un termen de soluționare a celor solicitate. Către Consiliul Local al Comunei Șendreni, către Primarul Comunei Șendreni, campania electorală s-a încheiat, deschizându-se drumul de 4 ani pentru noua administrație. Comuna are multe nevoi, dar ați promis, între altele, și să digitalizați administrația publică și să diminuați birocrația prin facilitarea accesului la serviciile și informațiile deținute de către Primăria Comunei Șendreni, printr-un portal online sau site-ul Primăriei Șendreni, cetățenii să beneficieze de servicii, să facă sugestii sau reclamații, să depună cereri, să solicite documente și să poată pune la dispoziția administrației informații despre evenimentele comunității online, fără a mai fi nevoie de deplasare și pierdere de timp valorați, extras din programul Angajament de Dezvoltare Durabilă al Comunei Șendreni, elaborat și prezentat în campania electorală de către PSD Șendreni. Prin urmare, pentru că ați promis, dar și pentru că ne dorim și avem nevoie de o administrație locală modernă și eficientă, vă solicităm să aprobați și să puneți în practică strategia de digitalizare a Primăriei Șendreni, ca semnal clar de asumare a promisiunii electorale cu care ați câștigat alegerile și de construirea unei relații moderne și transparente dintre cetățean și primărie, transparența decizională și cea a cheltuielii banului public alături de digitalizarea administrației publice sunt condiții de bază pentru progres și pentru obținerea unei comunități implicate în bunul mers al lucrurilor, mulțumită de calitatea actului administrativ. În plus, doar prin transparență și digitalizare se creează cadrul necesar accesării de fonduri europene, drept garanția unei dezvoltări durabile a Comunei Șendreni. Locuitorii Comunei Șendreni au nevoie de interacțiune online cu Primăria pentru depunere și eliberare de documente online, pentru plata taxelor și impozitelor, pentru semnalarea problemelor din teritoriu, în timp real, pentru programări ale audienților, pentru obținerea facilă a informațiilor de interes public legate de actul administrativ. Digitalizarea nu este imposibilă, dovadă o fac două primării vecine care au demarat cu succes acest proces, Primăria Comunei Slobozia Conache
și Primăria Smârdan. Ați promis și că veți susține participarea civică prin includerea efectivă a cetățenilor în procesul luarea deciziilor. Un principiu de bază a administrației publică locală este principiul consultării cetățenilor în soluționarea problemelor de interes local, extras din programul de angajament de dezvoltare durabilă al Comunei Șendreni, elaborat și prezentat în campania electorală de către PSD Șendreni. Vă invităm să vă respectați promisiunile electorale și să considerați această petiție un act de participare civică. Consider că au fost făcuți primii pași cu privire la această digitalizare. O să mă ajute colegul meu Cătălin, referitor la programul Registra, spus bine, iar cu privire la consultarea locuitorilor populației, cu privire la proiectele de hotărâri de interes și cu impact major, consider că deja au fost făcute încă din luna noiembrie, când s-au supus dezbaterii publice proiectele de hotărâri. Mulțumesc! Vrea să mai intervină cineva? Atunci închidem ședința.